Cuvintează, Doamne, acest copil, și ține-ntru în mâna ta. Binecuvintează viitorul, păstrește-l tu din mâna ta. Aș vrea împreună să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu în a doua carte a lui Samuel, 2 Samuel, capitolul 7, vreau să dau citire de la versetul 24. 2 Samuel, capitolul 7, începând cu versetul 24. Tu ai întărit pe poporul tău Israel ca să fie poporul tău pe vecie și tu, Doamne, te-ai făcut Dumnezeul lui. Acum, Doamne Dumnezeule, fără să rămână în veci cuvântul pe care l-ai rostit asupra robului tău și asupra casei lui și lucrează după cuvântul tău. Slăvit să fie numele tău pe vecie și să se zică Domnul oștirilor este Dumnezeul lui Israel și casa robului tău David să rămână înaintea ta. Căci tu însuți, Doamne al oștirilor, Dumnezeul lui Israel, i-ai descoperit robului tău zicând, eu îți voi întemeia o casă. De aceea am îndrăznit robul tău să-ți facă această rugăciune. Acum, Doamne Dumnezeule, Tu ești Dumnezeu și cuvintele Tale sunt adevăr și Tu ai vestit harul acesta robului tău. Binecuvântează, dar, casa robului tău ca să dăinuiască pe vecie înaintea Ta, căci Tu, Doamne Dumnezeule, ai vorbit și prin binecuvântarea Ta casa robului tău va fi binecuvântată pe vecie. Amin. Vă rog să vă reașezați. Dau slavă lui Dumnezeu pentru ziua aceasta și rămân surprins în fiecare zi de modul în care Dumnezeu a
are puterea și capacitatea să ne strângă la oaltă. Astăzi am spune noi că Dumnezeu, prin acești copilași, ne-a dat harul acesta să fim din nou la părtășie. Acesta este Dumnezeul nostru, să vii să fie El. Mă uit la dumneavoastră, la fiecare, și vă mărturisesc că mă bucur să vă văd. Noi suntem aici în mod special să ne închinăm Domnului, dar suntem aici totodată și să ne vedem unii pe alții și să aducem laudă lui Dumnezeu. În urmă cu aproape 2 ani de zile, tot în același loc, tot la aceeași sărbătoare am fost aici, atunci în acest coșuleț nu era Elias, era Gloria, și astăzi mă bucur să o văd deja crescând, o fetiță care ne încântă în fiecare zi. Slăviți să fie Dumnezeu! Vreau să vă mulțumesc. Am fost în spital o perioadă și genul meu, Bogdan, mă întreba: nu ai vrea să primi un bilet să se roage biserica? La care am spus: cum să nu? Și mulțumesc Domnului pentru dumneavoastră că v-ați rugat și mărturisesc încă o dată că Dumnezeu ascultă rugăciunea. De aceea, toată slava vreau să-i dau lui Dumnezeu. Mulțumesc pentru cele două familii, familia noastră, familia Onuțe, pe care-i cunosc. Domnul să-i binecuvânteze și pe ei, pe noi toți. E mare bucurie pentru noi. Țin minte, în urmă cu 2 ani de zile îmi spunea cineva: o să vezi cât de frumos e să fii bunic. Nu realizam cum e. Dar acum pot să mărturisesc că e foarte frumos. Să știți că am primit și un nume nou în luna aceasta. Până nu de mult, nepoțica Gloria îmi spunea Bua. Și acum de câteva săptămâni îmi spune Bubu. Un nume nou. Vedeți cât de diferite nume primim din partea nepoților. Poate sunt nume stranii, dar ne aduc multă bucurie. Uitându-ne la ei și văzând cum Dumnezeu îi crește prin îndurarea și prin bunătatea Lui. Mă copleșesc amintiri frumoase. Mă uitam aici prin sală și în urmă cu 20 de ani aveam un grup de ucenici aici. Ucenicii aceștia aveau 15 ani, 16 ani, 17 ani și acum am uitat prin sală și am văzut pe unii din ei cu copilașii lor pe mână. E o imagine frumoasă să-i vezi, cum spune cuvântul lui Dumnezeu, să vezi pe copiilor tăi, în cazul celor care astăzi sunt bunici sau străbunici. Pentru că suntem în casa lui Dumnezeu și ne bucurăm de acest privilegiu pe care Dumnezeu ni l-a dat. Și mulțumim Dumnezeu că vedem harul Lui în fiecare zi și binecuvântarea lui Dumnezeu. Am uitat în cuvântul lui Dumnezeu și am citat aceste versete din rugăciunea lui David. Omul cu inima după inima lui Dumnezeu. Și el se roagă Domnului. Mărturisesc că îmi plac toate rugăciunile pe care le găsesc în Scriptură. Rugăciunea oamenilor și a sfinților Dumnezeu care s-au rugat lui Dumnezeu. Dar David are rugăciune cu totul specială. De aceea am ales în dimineața aceasta să citesc aceste versete pe care David le folosește rugăciunea lui înaintea lui Dumnezeu. Rugăciune după voia lui Dumnezeu pentru copiii noștri. Care e cea mai mare bogăție pentru noi? Am ajuns la o vârstă în care am realizat multe lucruri în viață, spun eu, dar cred că cea mai importantă realizare este realizarea familială. Poți să strângi multe lucruri. Am stat de vorbă cu oameni care au adunat mult în viață și aveau un regret. Familia nu mai era împreună cu ei. Unul era în stânga, altul era în dreapta. Și imaginați-vă să ai anumite evenimente în viață și să nu-ți vezi copiii lângă tine. Cred că e cea mai sumbră imagine pe care poate să o vadă cineva. Dar când vezi copiii, și cum spunea psalmistul, copiii tăi stau ca niște lăstari de măslin împrejurul mesei tale. Și spune acolo cu Dumnezeu: așa este binecuvântat omul care se teme de Domnul. Despre binecuvântare. David cerea o binecuvântare. Eu cer binecuvântare în fiecare zi de la Domnul.
Știu că ele sunt condiționate, dar le cer. Le cereți și dumneavoastră? Le doriți? Cine ar dori încercări? Cine ar dori suferințe? Și cu toate acestea, vă mărturisesc, și ele sunt o binecuvântare. Pentru că tot ce vine de la Dumnezeu, spune Dumnezeu, este un dar bun și desăvârșit. Așa că ne uităm în cuvântul acesta al lui Dumnezeu, unde David vine și laudă pe Dumnezeu, proclamă numele lui Dumnezeu, îi mulțumește lui Dumnezeu pentru ceea ce a făcut în dreptul poporului său. Și auziți ce spune versetul 26. Slăvit să fie numele tău pe vecie și să se zică, Domnul oștirilor este Dumnezeul Israel. Domnul oștirilor este Dumnezeul nostru. Elias, despre el, știu că și voi vă bucurați. E nepoțica dumneavoastră, cum să nu, sau fetița dumneavoastră. Și noi ne bucurăm. Și abia vrem să-l vedem cum crește. Și știm că Dumnezeu are un plan cu ei. Sunt convins de asta. Dar în fiecare zi noi suntem chemați să rostim binecuvântarea Dumnezeu. M-am uitat în dreptul Elias, care înseamnă în limba ebraică, Dumnezeu este Dumnezeul meu. Sau Domnul este Dumnezeul meu. Elias. Poate pentru unii un nume mai nou. Sau mai vechi. Dar vedeți, conotația numelui, totdeauna semnificația numelui, când e vorba de un nume extras din cuvântul Dumnezeu, are la bază, știți ce? Numele lui Dumnezeu. De aceea spunea robul Dumnezeu, numele Domnului este un turn de scăpare. Cel neprihănit aleargă la el și stă la adăpost. O, Doamne, astăzi vrem să stăm la adăpostul tău. Unde este adăpostul nostru? Și tot Sfântul se spunea, la umbra aripilor tale. Acolo vrem să ne adăpostim. Continuă David și spune, căci Tu însuți, Doamne al oștirilor, Dumnezeul lui Israel, Te-ai descoperit robului Tău zicând, Eu îți voi întemeia o casă. De aceea îndrăznit robul Tău să-ți facă această rugăciune. E adevărat, e vorba și de o casă în care oamenii aveau nevoie să se închine. Dar astăzi noi vorbim despre o casă, despre o familie. Locul cel mai intim a unui om. Locul în care omul se reface. Omul găsește împlinire și fericire. Casa familiară și casa lui Dumnezeu sunt cele două instituții create de Dumnezeu care aduc omului împlinire, care aduc omului satisfacție, care aduc omului bucurie. Slăviți să fie Domnul. Continuă David și spune, și adresează această rugăciune Domnului, acum, Doamne, Dumnezeule, Tu ești Dumnezeu și cuvintele Tale sunt adevăr și Tu ai vestit harul acesta robului Tău. Ultimul verset va fi versetul la care aș vrea să zăbuvim puțin. Și veți vedea că se repetă de mai multe ori expresia binecuvântare. Aș dori toți tinerii de aici, toți copiii de aici, toți adulții de aici, frați și surori, să-și dorească această binecuvântare a lui Dumnezeu. Nu poți înainta fără binecuvântare. Nu mă miră faptul că Esau striga în disperare. Mai vreau, nu ai cumva o binecuvântare? Și a primit un răspuns dureros. Nu mai am, fiule. Am o veste bună în dimineața aceasta. Pentru toți că suntem aici. Mai este binecuvântare la Dumnezeu. Binecuvântările Domnului încă n-au ajuns la capăt. Îndurările Lui n-au ajuns la capăt. Și cum se citea aici în plângeri, bunătățile Domnului se înnoiesc în fiecare dimineață. Și azi dimineața am văzut bunătatea Domnului și acum o văd bunătatea Domnului și am nădejde aceasta că cât voi trăi în fiecare zi, voi vedea binecuvântarea și bunătatea Domnului. Versetul 29. Binecuvântează dar casa robului tău ca să dăinuiască pe vecie înaintea ta. Căci Tu, Doamne Dumnezeule, ai vorbit și prin binecuvântarea Ta
casa robului tău va fi binecuvântată de vecie. Amin. Nu e o altă rețetă, nu e un alt principiu decât acesta. Căci tu vei binecuvânta casa cui? Robului tău. Iubiții mei frați, tineri, adulți, toți ce suntem aici, copii, părinți, bunici, străbunici, robii cui suntem noi? Poate nu ne place numele acesta de rob. A fi robul lui Dumnezeu e o cinste, e o virtute. A fi rob celui rău e un lucru care te duce la dezastru, la moarte, la pierzare. Dar a fi robul Domnului e o virtute, e o onoare, e o calitate. De aceea și David și Pavel, atunci când el scria epistole lui, spunea rob al Domnului Iisus Hristos. Și eu mă simt robul lui. Și mă rog Domnului să mă ajute să-mi îndeplinesc calitatea aceasta de rob al lui în ascultare, în smerenie și în supunere. Ce frumos, spune el, căci tu, Doamne Dumnezeule, ai vorbit și prin binecuvântarea ta casa robului tău va fi binecuvântată de vecie. Binecuvântarea Domnului e abundentă. Binecuvântarea lui Dumnezeu e în plină toată. E ceva la care nu ne-am gândit. Mă uit la copiii noștri. Cum pregătește Dumnezeu toate lucrurile? Bogu, adevărat? Cum știe Dumnezeu să aducă bucurie în casă? Când ești trist, când ești obosit, când ești apăsat, să zicem că ești în calitate de tată, de părinte, și ți este copilul în întâmpinare. Nu e așa că îți trece oboseala, îți trece tristețea, îți trece durerea. Pentru că Biblia spune, copiii sunt o binecuvântare dată de Dumnezeu pentru noi. Să-i binecuvânteze, Domnul. Eu mă bucur enorm de ei. Micuța Gloria e scumpa noastră, așa zicem. Și ori de câte ori vine la noi, orice treabă am avea, trebuie să punem jos și să ne ocupăm de ea. Și ea ne face program. Și ne spune, acum mergem la Cocoș, acum mergem la Inta Bointa, acum mergem acolo, pentru că e un copil care are nevoie de toată atenția noastră și de iubirea noastră. Și vreau să închei spunându-vă că așa cum îi vedem noi pe copiii noștri și iubim, ne vedem pe nepoții noștri și iubim, sau să nepoții noștri, așa se uită Dumnezeu la fiecare dintre noi. Și cu aceeași dragoste vrea să ne țină în brațe, vrea să ne mângâie, vrea să ne vindece, vrea să ne ridice, vrea să ne întărească. Așa vrea să ne rugăm Domnul să spunem, Doamne, binecuvântează-ne Tu pe fiecare dintre noi, că avem nevoie de această binecuvântare a Ta. Aș vrea să mai am câteva gânduri și apoi voi încheia. Înțeleptul Solomon spunea în Cartea Proverbe, capitolul 3, cu versetul 33, locuința, partea finală, locuința celor neprihăniți o binecuvântează. Cine? Dumnezeu. Câte nevoie avem în locuințele noastre de așa să binecuvântăm Dumnezeu? Să ne facă Domnul pe toți neprihăniți. Dacă nu-i binecuvântată locuința noastră, poate motivul e că noi nu trăim în neprihănire și nu trăim în sfințenie. Un alt verset. Psalmul 29, versetul 11. La bază stă tot Dumnezeu. Domnul dă tărie poporului său. Domnul binecuvântează pe poporul său cu pace. Dacă ar fi să extragem din motorul de căutare al Scripturii, ați vedea câte binecuvântări are Dumnezeu pentru noi. Domnul binecuvântează pe poporul său cu pace. Și Psalmul 104, versetul 1, cu acesta voi încheia, Psalmistul spune aici, binecuvântează suflete pe Domnul, Doamne Dumnezeule, Tu ești nemărginit de mare, Tu ești îmbrăcat cu strălucire și măreție. Așa este Dumnezeul nostru. Pe El le slăvim în ziua de astăzi, Lui îi mulțumesc în primul rând, mulțumesc Domnului pentru familia care Dumnezeu ne-a dat-o,
Mulțumesc, Domnule, pentru copiii care Dumnezeu mi-a dat. Mulțumesc, Domnule, pentru nepoții pe care Dumnezeu mi-a dat. Și am un singur cuvânt de spus lui Dumnezeu. Doamne, binecuvântează-ne pe toți. Să binecuvânteze Domnul și familia voastră, familiile întregii biserici. Mulțumesc, Domnule, și pentru fratele Valer, cu care astăzi pot avea părtășie în biserica Noua Speranță. Domnul să-l binecuvânteze de ea și casa lui. Și de ce nu? Fie îndurarea Domnului peste fiecare dintre noi, acum și în veci. Amin. Înainte ca să pornesc gândurile pe care le am în dimineața aceasta, aș vrea să apreciez cuvântul fratelui Nelu, să ne aducem aminte de marele om al lui Dumnezeu, David, și să vă spun ceva despre el. Ați auzit ce rugăciune frumoasă a spus David? Nelu a adus de acolo 3-4 idei despre cât de frumoasă și împlinitoare este astfel de binecuvântare. La sfârșitul vieții lui, David a stat de vorbă cu el și consemnat în Scripturi și a zis printre altele, măcar că n-a fost așa casa mea înainte lui Dumnezeu. Măcar că n-a fost așa casa mea. Acum noi cinstim special familiile și prin faptul că le oferim o zi a lor, o zi la nuntă, o zi la binecuvântare, rare ori sunt așa câte doi, câte trei. Fiecare poate să-și aleagă timpul lui, vremea lui și noi slujim pe fiecare în parte. Slujirea aceasta are rost prin faptul că niciodată nu va fi prea puțin să mai stăm de vorbă cu familiile, niciodată nu va fi de prisos având în vedere cât de multe greutăți sunt în vremea de acum, dar și cât de multe rateuri. Și atunci e bine să medităm la rugăciunea marelui om al lui Dumnezeu și să nu uităm ce a zis el pe patul morții. Așa am vrut, dar n-a fost așa. Totuși, continuă el, Domnul a făcut cu mine un legământ puternic și tare și din el va veni tot ce am nevoie pentru mântuirea și izbăvirea mea. Slăvit să fie Dumnezeu! Pentru dimineața aceasta, pentru familia Onuse și pentru familia Faur, pentru Anita, Rebecca și pentru Elias, și apoi pentru
familiile bisericii, Psalmul 119 cu versetul 132. Și îl pun la plural, având două familii aici și prinzându-ne pe toți. E un individual care nu distorsionează nimic dacă îl punem la plural, ca să întoarceți fața spre noi și ai milă de noi, după obiceiul tău față de cei ce iubesc numele tău. Amin. Descoperim că marele psalmist a scris și dorința aceasta înaintea Domnului bazată pe un obicei al lui Dumnezeu. L-a cunoscut pe Dumnezeu, s-a apropiat de Dumnezeu, a trăit dumnezeiește și într-o zi s-a rugat așa: întoarce-ți fața spre mine și ai milă de mine. Cred că dacă e o nevoie care ne poate uni pe toți în dimineața asta și am putea o spune toți împreună, ar fi asta: Doamne, ai milă de noi! Doamne, întoarce-ți fața spre noi! Și dacă merge un pic înainte în acest sal, numai două, trei versete, am vedea că el continuă să se roage: întărește-mi pașii în cuvântul tău, nu lăsa nicio nelegiuire să stăpânească peste mine, izbăvește-mă de asuprirea oamenilor și învață-mă orânduirile tale. Și astea sunt binecuvântări care pot veni de la Dumnezeu prin rugăciune. Și toate acestea psalmistul le-a luat din pecetea aceasta: Doamne, fă asta pentru noi după obiceiul tău. Familia Onusie, familia Faur, faceți-vă un obicei. Faceți-vă un obicei. E foarte important ca fiecare familie să aibă setul lor de reguli, de principii, să le urmărească, să le susțină, trăindu-le părinții să devină un exemplu și copiii să aibă de la cine învăța. Am să vă propun astăzi pentru obiceiul pe care îl dau astăzi ca o pecete, să ne uităm în Scripturi. Și prima dată am să pun înaintea voastră trei obiceiuri a trei oameni însemnați din Scripturi. Iov, capitolul 1 cu versetul 5. Auziți exemplul unui tată. Și după ce treceau zilele de ospăți, cele de dinainte menționate în Scripturi, Iov chema și sfințea pe fiecare din fiii săi, se scula dinți de dimineață, aducea pentru fiecare din ei câte o ardere de tot, că zicea el, poate că fiii mei au păcătuit, s-au supărat pe Dumnezeu în inima lor. Așa avea Iov obicei să facă. Bărbați, părinți, tați, avem ce învăța de la omul lui Dumnezeu Iov. Iată un obicei care l-am putea implementa toți în casele noastre. Să ne rugăm mereu pentru copiii noștri. Să ne aducem aminte că ei, ca și noi, sunt supuși ispitelor și uneori sunt biruiți de ele. Să ne aducem aminte că în vâltoarea vieții cu bune și rele, acolo erau niște sărbători și niște ospețe, adesea noi putem păcătui. Și atunci Iov mergea, își lua timp, zice Scriptura, făcea un altar, aducea o jertfă pentru fiecare. Și nu era unul, era vreo 10, și nu era cum să facă pentru unul și pentru unul și pentru unul, și o jertfă pentru fiecare. Și zice Biblia, așa avea eu obicei să facă. Acum, tu numai două jertfă te-ai să aduci în toată zi. Voi, numai două jertfă. Astăzi, numai două. Dar duceți-le în toată zi. Nu vă grăbiți, nu fiți zgârciți, nu preferați pe unul, nu lăsați deoparte pe altul, în fiecare zi, pentru fiecare, o jertfă către Dumnezeu. Voi aveți una, două, trei jertfe de adus, dar vă da Dumnezeu și putere, în fiecare zi, cu râvnă, cu bucurie, fiecare nume, fiecare nume, fiecare nume, în rugăciune înaintea Domnului, să-i binecuvinteze Domnul. E un prim drum pe care Dumnezeu poate binecuvânta.
Păi știm în Fapte 17:2 un alt obicei care vreau să vi-l propun astăzi. Pavel, după obiceiul său, a intrat în sinagogă 3 zile de sabat, a vorbit cu ei din Scriptură. După obiceiul său. Ce obicei învățăm de la Marele Apostol Pavel? Că era legat de biserică și că propovăduia cuvântul Domnului. Primul obicei, rugați-vă pentru copiii voștri. Al doilea obicei, aduceți-i la adunare. Aduceți-i la casa Domnului. Nici unde nu-i loc mai bun ca acesta în care copiii să crească. Mai ne deranjează câte unul, mai ne plimbă, dar auziți, știți de mult. Dar atâta trecem peste asta, că locul copiilor este în adunare. Și aici pot vedea, aici pot auzi, aici se pot deprinde, aici sunt expuși cuvântului, cântării, lucrării Duhului Sfânt, tuturor binecuvântărilor. Și dacă când sunt mici îi aducem în biserică, îi nădește când sunt mari, să-i găsim în biserică, dacă s-au legat de ea. Și apoi în biserică, în biserică este cel mai adesea expunerea la cuvântul lui Dumnezeu, care după ce o auziți aici, apoi duceți-vă acasă ca oamenii din Berea. Și ăștia aveau un obicei. Este că ăștia de câte ori se propovăduia, mereu acasă și ziceau să vedem dacă e adevărat ce ni s-a spus. De cum vezi? Nu-i așa? Ei, dai, citești, vezi și spui asta copiilor. Să vă binecuvinteze Domnul. Faceți-vă un obicei să vă rugați în fiecare zi, să fiți serios cu biserica și să le puneți cuvântul Domnului în minte. Slăviți să fie Dumnezeu! Faceți-vă un obicei! Dacă unii încă nu-l aveți, dacă din asta lipsește ceva, scutați-mă! Primiți cuvântul ăsta în întregime, că e ca ceva întreg, din care dacă ceva lipsește, e o pagubă. Dacă luăm în întregime cuvântul acesta, e o binecuvântare întreagă. Măriți să fie Dumnezeu! Ce obicei? Aveți obiceiurile acestea în casă? Hei, frații mai în vârstă, mai vechi în pocăință, aveți obiceiurile acestea în casă? Le aveți? Știți, prin timp se poate să fim obișnuiți cu unele lucruri, până și cu lucrurile sfinte. După aceea se poate să fim superficial cu unele lucruri, până și cu lucrurile sfinte. Apoi putem să ne creăm, eu știu, pe baza unor încredințări personale, tot felul de obiceiuri care să fie ale noastre, dar, ascultați-mă, valoroase sunt cele care au în practica lor inima și rădăcina Scripturii. Să vă citesc. Ajută-mă, te rog, cu Marcu 7:4. O zici într-o biserică, să zicem, într-o biserică. Și ai vorba de cărturați și farisei, știți că ăștia se ocupau cu Scripturile? Știți că ăștia erau la templu, știți că ăștia erau cu legea? Deci putem sinonimiza într-o biserică. Auziți ce făcea unii. Când se întorc de la piață, nu mănâncă decât după ce s-au scăldat. Sunt multe alte obiceiuri pe care au apucat să le țină, precum spălarea paharelor, a ulcioarelor, a căldărilor și a paturilor. Deci unii din biserică au găsit că astea sunt obiceiuri bune, că îi vor ajuta spiritual să crească, că îi vor duce mai aproape de Dumnezeu, că vor putea fi un exemplu pentru copiilor. Acum, puneți în cântare cele două obiceiuri. Să te rogi zilnic pentru copii, să-i aduci mereu la adunare, să le pui în minte mereu cuvântul, sau să investe stele bride și ulcioare și toate lucrurile, să nu mânce niciodată decât după ce s-au scăldat. Dar ei așa aveau obicei să facă. Și în obiceiul acesta au fost prinși mulți. Frați și surori, până și obiceiurile care avem în casa noastră trebuie puse și raportate la lumina cuvântului. Vreau să vă spun cu curaj și fără ezitări că putem avea unii de noi obiceiuri care n-au nicio treabă cu sfințenia. N-au nicio treabă directă cu neprihănirea. N-au nicio legătură clară cu creșterea înaintea Domnului. Atunci, întoarceți-vă privirile spre adevărul viu și sfânt.
și prețuiți obiceiurile care ne duc mai aproape de Domnul. Slăviți să fie Dumnezeu! Faceți-vă un obicei. Acum, chiar și tot mesajul acesta, dacă n-am pune întotdeauna deasupra tuturor a modelul, că mereu noi când venim aici, modelul, asta ne interesează. Și ce tot ține vremurile, și a fi biserica asta, și oricum slujitori aceștia sau alții, modelul rămâne Iisus Hristos, Domnul. Trei lucruri despre modelul pe care fiecare dintre noi îl urmăm și îl avem înaintea noastră. Modelul Iisus. Luca 22:39. Până și Domnul Iisus avea niște obiceiuri. După ce a ieșit afară, s-a dus ca de obicei în muntele Măzinilor, ucenicii lui au mers după el. Nu pune mai jos. Să văd dacă frații știu. Și ce-a făcut acolo fraților? S-a rugat. Știți? S-a dus după obiceiul lui în munte la rugăciune. Mă, parcă seamănă cu primul. Înseamnă că Iob de la Domnul Iisus trebuie să fie învățat. Chiar că cronologii lucrurile s-au invers. Dar așa este. El rămâne mereu modelul. Domnul Iisus ne-a dat o pildă să ne arate să ne rugăm și să nu ne lăsăm. Slăviți să fie Domnul. Marcu 10:1. Continuăm Marcu 10:1. Iisus a plecat de acolo și a venit în ținutul de dincolo de Iordan. Roadele s-au adunat din nou și după obiceiul său a început iarăși să învețe. Înțelegeți că învățătura trebuie să fie iarăși? Liviu, învățătura trebuie să fie iarăși? N-ajunge o zi, frate, duminica. N-ajunge o zi când e liber, sâmbăta. Învățătura pentru mintea copiilor e iarăși și iarăși și iarăși. Ca așa a făcut Domnul Iisus. Slăvit să fie Domnul. Rugăciunea este iarăși și iarăși. Cuvântul este iarăși și iarăși. Și mai adaugă din exemplu Domnului Iisus Hristos. Luca 4:16. Luca 4. A venit în Nazaret, unde fusese crescut. Și după obiceiul său, în ziua sabatului, a intrat în sinagogă și s-a spus. Unde a intrat? În biserică, sinonim. Reîntâlnim în modelul Iisus Hristos practicile sănătoase pe care le-am luat întâi de la oameni sfinți, ca să vedem că ele au temelie în Hristos. Rugăciunea, cuvântul și biserica. Măriți să fie Domnul. Am o întrebare. Din câte experiență aveți aici și unii aveți mai mare decât mine? Știți pe cineva care s-a rugat serios? O cunoscut Biblia bine și o pot serios cu biserica să se fie rătăcit? Știți vreo familie care a avut temeliile astea în ea? Principii de nezguduit, cuvântul, rugăciunea, biserica. Și să nu fie astăzi în biserică? Eu nu cunosc. Și poate că nici vreau să nu cunoașteți. Pentru că aceste obiceiuri sunt niște valori sfinte care ne transformă după chipul și asemănarea Domnului. Măriți să fie Dumnezeu. Faceți-vă un obicei. Faceți-vă un obicei. Acum, frații mei, spuneam că și fratele Nelu, prima parte, a luat din rugăciunea asta deosebită a lui David și Doamne, ce frumos este scris acolo, Doamne, binecuvântează casa, rugul, să rămână pe vecine cu ce binecuvinte. Dar ziceam că spre final a zis, casa mea nu a fost așa înainte. Și atunci, să vă dau și un avertisment în trăirea asta vieții, pornind de la același, de aceeași pecete, faceți-vă un obicei. Haideți să citim în Estera 1:13 parte din versetul acesta, numai parte din versetul acesta, ca să vedem ce zice cuvântul Domnului. Prima parte, atunci împăratul a vorbit cu înțelepții care cunoșteau obiceiurile vremii. Acum nu trebuie să spuneți acolo obicei, înțelept, dar vreau să vă spun că eu cunosc obiceiurile vremii. Și vreau să vă spun trei obiceiuri ale vremii de care să vă păziți. Vedeți, totdeauna oamenii care au înțeles vremurile au avut un rol foarte important într-o biserică, într-un popor. Aici e vorba de o națiune, națiunea lui Israel. I-o chemat pe cei care înțelegeau vremurile. Și să vă spun, de ce obiceiul să vă păziți în vremurile de acum? Punem pe Evrei 10:25.
spune în primul rând versetul, să nu părăsim adunarea noastră, cum au unii, ce au unii fraților. Și în exemplu marele ore al lui Dumnezeu și în exemplu Domnului Iisus Hristos, legătura cu biserica a fost primordială. Mă auziți atenția, știu că n-ați aplicat asta niciodată, decât sporadic. Toți cei care veniți, numai când vreți peste săptămână. Și apoi duminică, după v-ați zis că se aproape întotdeauna obosit și suntem câțiva. Să vă cerceteze Domnul acest cuvânt. Că voi deja aveți un obicei. Vedeți că obiceiul ăsta s-ar putea să vă ruineze. Și apoi, mai încolo, frate, hai să facem ceva. Ce să mai facem? Frate Bogdan, frate Liviu, obicei în casa voastră, de care să nu vă lăsați niciodată. Și temeți-vă de Evrei 10:25. Să nu părăsiți adunarea. Să nu părăsiți adunarea. Adică nu în sensul că te ești duși. Nu vii astăzi, nu vii mâine, nu vii până, odată nu vrei, odată ești obosit, odată te doare capul, odată te-ai spăzit cu nevasta, odată alegi prea mult, odată mai sunt și motive serioase, ești în săinătate, odată ești la lucru, odată cozi de copii. Măi, frate, și cu cât nu vii, cu atâta nu trebuie să vii. Cu cât nu vii, cu atâta nu ți-e dor să mai vii. Și cu cât te obișnuiești cu alte lucruri, te obișnuiești. Cunosc bine vremurile, un obicei pe bubos este acesta. Golirea bisericilor fără să ne pese că facem parte din el. Voi, 1 Corinteni 11:16. Dacă iubește cineva și alta de vorbe, aici, noi nu avem un astfel de obicei. Și de fapt ar trebui să nu fie nici într-o biserică lui Dumnezeu. Dar poți să fii pe aici. Dar să te împungi. Nimic să nu-ți placă. Nimic nu a fost bun, nimic nu a fost la timp. Altfel era dacă, altfel se întâmpla dacă, îl împungi pe cel de lângă tine. Săptămâna asta nu. Am stat de vorbă cu o soră. Doamne, și nu s-o prinsă, dacă nu-i împunsă cu vorba de unul și altul. Frați, surori, noi suntem chemați să avem o limbă dulce. Și o vorbă care să zidească, mări să fie Domnul. Și în adunarea asta, și apoi în adunarea voastră, în adunarea voastră, care e casa voastră, și în adunarea voastră de 5 membri, adunarea Onuție, să nu fie obiceiul să vă certați. Să nu fie obiceiul. Să nu vă mânce limba, să nu puteți să fie. Să aveți întotdeauna echilibru că-l puteți, că Dumnezeu dă putere. Slăviți să fie Domnul. Și apoi vă mai spun unul. Un obicei. 1 Corinteni 15:33. Nu vă înșelați! Nu vă înșelați! Tovărășiile rele. Strică obiceiurile bune. Dar e lucrurile care trebuie să fim foarte atenți. Este cine ne intră în casă, ce învățături ne aduce, cu cine stăm la mese, cu cine ne place să ne întâlnim și unele din tovărășiile pe care unele au nu-s bune. Auziți ce zice Biblia aici? Și cuvântul Domnului de greșit niciodată. Tovărășiile rele strică obiceiurile bune. De asta lăsați-vă. Și finalmente punem pe rog de Exodul 12:26. În loc de final așa un fel de întrebare cu care vă veți confrunta voi în viață. Că vă vor întreba copiii voștri prin vreme. Ce înseamnă obiceiul acesta? Ala care îl zidești în casa ta. Ala care îl zidești. Ești un pionă. Singular că e vorba de o lucrare. Dar există un plural. Dar ce-i cu obiceiurile la noi în casă? Dar tu puteai să spui, noi nu facem asta, asta, asta și asta pentru că noi suntem copiii Domnului. Noi facem asta și asta și asta pentru că suntem copiii Domnului. Măriți să fie Dumnezeu. Asta am vrut să vă spun astăzi, așa pe scurt, clar, simplu, și mă gândesc că nu a fost nimic greu, că n-am spus niciun cuvânt nici în greacă, nici în ebraică. Nu mă puteți înțelege. V-am spus în românești să puteți înțelege tăți. Faceți-vă un obicei sfânt. Și pe obiceiul ăsta să vă binecuvinteze Dumnezeu casa, a voastră și a voastră. Faceți-vă un obicei sfânt și pe drumurile astea să vă binecuvinteze Domnul casele. Amin. Yeah.
Jesus.